mai penzi. Bine v-am găsit la o nouă serie de Metin 2 nu știu ce, New Air. Aceasta este o miniserie care înlocuiește Happy Wheels-ul, că foarte mulți se joacă Happy Wheels și știu jocul, deci m-am gândit să încep o serie de Metin, că nu prea văd la fiecare gamer, youtuber, serii cu Metin, deci m-am gândit la acest joc. Un prieten de-al meu mi l-a recomandat, pot să zic și un coleg foarte tare. Și pentru că el mi l-a recomandat, m-am gândit să fac această miniserie cu el. Deci, nu plecați nicăieri, în câteva minute începem. Ok, ne-am reîntors cu domnul AFK de față, care o să fie alături cu noi. Salut! Deci, acum eu o să mă duc prin oraș să vă prezint ce iteme îs. În cufăr, de prima dată primiți o sabie, un inel, mă bate româna, un inel de experiență și chestiile astea. Și vă prezint în primul episod ce sunt prin magazine și toate chestiile. Ce dracu. Mersi, mă. Da, tăcut. Apasă Ctrl G. Ok. O să apă. Să ne apăsați și hai pe calce ăla. Sigiliu. Așa. Perfect. Mersi. Așa, episoadele o să apară random, cum am eu chef și cum avem noi timp. Deci din mare ați jucat și voi metine private și știți ce se află prin magazine. Dacă vreți vă las un link de la Metin și dacă vreți vă fac și tutorial cu ce vreți voi. Unde ți-a picat oțelul? Nicăieri. L-ai luat? Nu l-am luat, dar nu știu de unde l-am. L-am găsit pe jos. Bulan. Aici să află iteme de 65 și 30. Da. Plus 7, dar plus 9 nu a putut să bage. Numai de 30 plus 9. Ok. Face încă nu o să venim. Holy shit. M-a prins lagul pe aici. Da, eu mă duc să-mi fac astea la Nu te liniștit. G și P. Liniștit. Ia bă, ăsta mă provocă la duel, ești nebun. Îl accepti? Dar n-am nimica, go! N-am nimica pe mine, frate. Stai că mă uit. Ia, 24. Spate. Stai prost, bă, dă-te dracu, ăsta face cu elixir. E prost. Eu le-am toate la ea aproape, în afară de astea, un K. Asta are la P, cum să... Știi ce? Fii atent aici, îi dau cu ăsta, tu fă-mi să fii atent aici. Somn. Nu de mult am început pe acest metin, deci încă să nu așteptați ca să câștigăm toate duelurile. Ce mă? Opțiuni? Nimic. Iteme Ce speciale. Ca să nu se aștepte că din primul episod să-i batem pe toți, că încă nu avem iteme. Ok. Infraction. Pietre. Mereu. Deja ai terminat cu filmatul, mă? Nu, mă. Ce, vrei să stau 5 minute și după aceea să închei? Nu. Îți mulțumesc pentru SMF. FMS. FMS. Îmi bate română tare rău.
Fac o medie 42 și pentru solzi albaștri. Și pentru sigiliu. Și administrator anunțuri. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Ok. Deci o să vă apară și depozitul, stații, ucidere și armament. Și hai să ne ducem și să facem câteva levele și după aceea v-am lăsat. Dar mai întâi... Aoleu, mă, rup tastatura. Ce, mă? Rup tastatura. Eu? Nu, că bunica mea. A, dar fac aceduia că e prostă ăsta. Că se pune pe lipă. Stai că-mi fac eu tot ce la pe am. Ai timp. Ai. In your faction, concentrate. Apuc și eu să fac levele. Aici, așa, fain. Ce level ai, mă? Una! Acum fac, acum am început. 1 bucată level. In your faction. Mulți ani trăiască, la mulți bani. Cine să trăiască, cine să trăiască. La mulți ani. Bunica mea să trăiască, bunica mea să trăiască. La mulți ani. Suntem nebuni. Level 10, 11, 12, Alai top. 13, 14, ajunge. Level 11, 12, 13, 14, nici bunica mea nu face așa, băi, când e... Serios, mă? Ok, doar 12. Ha? Doar 12, stai ca... Da, fie 12. Treabă și mă mut în fiecare zonă, că îi bat pe toți acei. Ce? Nimic. Deci vedem câte cărți mai dă. Încă 3. Da? Mai luăm. Oh, fix 3 avem aici. Perfect. Dar bine că vii și tu aici, ca să-mi fur M10 lure. în pula mea. Bă, așa îi urăsc pe ăștia că îți iei mate, bagi mate și vine unul și ți le ia. Lurele. N-are loc, mă, în puii mei. E bun. La mulți ani, șai la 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 la. Hop, cigi cigi da, da. G1 pe la, na, facem și alta. Asta care ala. Câți bani ai, bă? Încă că mi-am făcut înapoi că mi-am luat de 2 ori 200 mate. Am 77. Și mi-am luat un ăsta papuș de vânt. Ca să mă duc și mai repede. Arta sânze. Poți să-ți iei păr. Nu. Ha? Știu. Uite-te acum. Păi aici, da. Ia stai. Atunci o să-mi iau. Am need board, bă. Cât ai pe 0 yang sau câțiva? 50k. Da, perfect. Că tăi și cărțile. Da, perfect. Doamne, fuge. Hai că mai fac în lore și mă duc și închei. Adni, mă! Dar du-te în draci tăi! Iar se bagă ăsta.
Ce level are? Dar tot așa, unul care acum a început. Ok. Level 15, mă. Are level 15? Nu, eu am level 15, ăla nu știu cât are, că nu ea arată. Tip. Așa. Nima. Când intru în oraș mă prinde lagul, după aceea se duce. Așa și. Mulți player. Unde să ne punem, mă? Ne punem. Ești la mental? Da. Mireasa, domnule, a făcut mireasa. Da. Te faci cu mireasa, ha? Nu, mă. Eu aici îmi fac cărțile. Flirtez, ce cărți, mă? Te știu eu. Poc, și asta e G1. Na, să facem. Să ne facem așa mai... Să mai facem încă una G1 și după aia fac pe Da, seamănă cu stack. Așa. Mă duc să fac și eu ce pui mei, poate 75. Da, Până ce fac eu 75, tu crești acolo. eu cresc. În odihnă și în pace. Așa, m-am băgat la corp, am 10 puncte la aură. La celelalte am un punct. Așa, Bă, fain. prima dată să-ți faci aura și... Iuresul și după aceea vârtejul. Cred că izbitură sau incizia triplă. Izbitură. Izbitură m-am gândit și eu. Și după aceea incizia și... Ne vedem în următorul episod. Daș vidania. Și